Bună ziua frumoși mei berbeci, bine ați venit dragii mei! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna februarie 2024, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în berbec. După cum știți, scoatem 3 mesaje din fiecare set de oracol pe care le avem aici și începem, nu mai pierdem timpul, să vedem care sunt primele 3 mesaje pentru voi. Coerență, ți se cere coerență într-o anumită situație, conformism, interesant, și independență, ok. La capătul cărților avem semnale. Aceste mesaje vor să-ți atragă atenția că primești semnale de peste tot, că există anumite lucruri cu care te conformezi, da? Te mulțumești într-un fel sau altul cu ceva anume, ceva cu care oricum nu e în coerență cu tine, cu ceea ce tu îți dorești. Ori e ca și cum găsești nod în papărul la ceva, îmi vine să zic aici. Are legătură cu propria ta siguranță, independență, să fii pe picioarele tale sau cel puțin tu să te simți cu o autostimă bună, da? Când vorbim despre independență, nu vorbim despre independență financiară, da? Poate fi financiar vorbind, dar eu m-aș duce până acolo încât să vorbim despre independența ta ca persoană, să fii pe picioarele tale, să te simți tu bine cu tine, autostimă sănătoasă, da? Uite-te și vezi cu ce te conformezi, ce nu este în coerență cu autostima ta sau cu ceea ce tu îți dorești pentru tine, ce nu e în coerență cu ceea ce îți dorești pe plan financiar. Da? E nevoie să începi să echilibrezi, adică ce vrei la nivel mental, da? Ce gândești cu ceea ce simți și cu ceea ce percepi în jurul tău, toate aceste semnale despre care vorbeam la început trebuie să fie în coerență ca să ajungi să-ți atingi această independență fără să te mai conformezi cu, nu știu, uite, tu ai o idee, de exemplu, și aici e ca și cum ce-o zice lumea sau să nu fiu judecat sau să nu știu, să nu fiu acceptat. Despre asta e vorba aici. Uite-te la semnalele care vin către tine, pentru că vin foarte multe, probabil. Au venit și până acum, poate unele le-ai văzut, poate altele nu, dar trebuie să deschizi un pic mai mult ochii în această perioadă la semnalele de sub orice formă, pentru că nu vorbim de semnale negru pe alb să vină să ți se scrie așa în față, berbecule, vezi că vezi asta sau vezi altă. Nu, sunt subtile, toate semnalele din viața noastră sunt subtile. Vin pe anumite căi, nu neapărat pe căi palpabile, să zicem. Da. Așadar, ți se cere coerență cu ceea ce te conformezi. Ți se cere coerență între ce gândești, ce simți și ce percepi, ca să poți atinge acea independență, indiferent ce tip de independență vorbim. Independența poate să vină și cu mesajul eliberării, da? E nevoie să te eliberezi de anumite gânduri care poate nu-ți fac bine, care te țin sequestrat într-un cerc vicios al minții tale, poate fi și asta. Și nu e ca și cum eliberează-te de toate acele gânduri. Vezi care sunt semnalele care îți spun că nu ești coerent în viața ta și că ești într-o cușcă mentală și scapă de ele, scapă de acea cușcă. Da? Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Interesant. Hai să vedem mai departe ce alte mesaje mai avem pentru berbecii mei frumoși. Avem 9 de monede care zice așa, ia o pauză și savurează rezultatele succeselor tale. De foarte multe ori nici măcar nu punem preț pe ceea ce am construit în această viață. Dacă nu este la înălțimea așteptărilor noastre, ne-am făcut noi așa
un film în capul nostru și ne-am gândit, vreau să ajung acolo, vreau să fie așa, vreau să fie, nu știu, procesul să fie ăsta, vreau să câștig atâta sau vreau să, nu financiar neapărat, da? Vreau să obțin nu știu ce, într-un anumit fel, un soi de control, pentru că e 9 de monede și 9 de monede este cartea mândriei de sine, dar mândria de sine a celui care a construit într-un fel anume ceva. Și aici ni se spune să iei o pauză și să te bucuri de succesele tale, pentru că dacă tu nu te bucuri de rezultatele și nu ești mândru de ceea ce ai obținut în această viață, așa puțin, nu contează, că nu toți ajungem în vârf repede, dacă nu ești mulțumit cu ceea ce nu savurezi toate succesele, avem o problemă, da? Aici voi trebuie să știți despre ce vrea să vă vorbească această carte, acest mesaj. Avem lumea, următorul mesaj pentru voi. Și spune așa, da, ai făcut-o. Acum fă ceva pentru a sărbători munca bine făcută. Dragii mei, voi ați făcut multe eforturi și ați făcut foarte multe lucruri, ați dus la capăt foarte multe lucruri, ați încheiat probabil multe, hai să zicem, socoteli cu viața, să zicem așa. Poate unii dintre voi ați atins succese și de-aia vi se spune că nu, pentru că lumea este o carte de succes. Lumea e o carte de vârf, cumva, da? De creștere. Ați crescut, ați lucrat cu voi, nu contează ce înseamnă succesul ăsta. De ce nu te mândrești cu el? De ce nu te bucuri? Fă ceva pentru a sărbători munca bine făcută. Ai făcut bine cum ai făcut. Punct. Nu îți mai bate capul aici și nu mai produce haos, pentru că îți produci singur haos și îți produci singur această închisoare mentală, acest blocaj mental. E un blocaj mental aici pentru unii dintre voi. Ca și cum că auzi nod în papură, nu mai căuta nod în papură, ai făcut foarte bine până acum. Bucură-te. Și atât. 5 de cupe, foarte interesant. 5-ul de cupe vine cu următorul mesaj. Ceaiul vărsat nu este sfârșitul lumii. Aici avem o persoană care plânge, vai, Doamne, a căzut ceștile pe jos și a murdărit mocheta. Îți dai seama ce tragedie. Ok, poate că nu a ieșit acest succes cum vrei tu, nu a ieșit această muncă, aceste eforturi, nu au ieșit așa cum ți-ai dorit tu. Așa și? Acum ce vrei, să te arunci de pe fereastră? Dragii mei, nu-i sfârșitul lumii. Trebuie să învățăm să ne bucurăm cu puțin. Eu de-aia spun aici, mesajele cam asta vor să ne spună. Învață să te bucuri de cel mai mic succes pe care l-ai. Până ajungi la mare, aici cu lumea. Mai sunt și momente în care eșuăm, mai sunt și momente în care poate nu suntem foarte atenți sau pur și simplu 5 de cupe poate fi dezamăgirea emoțională față de tine însuți, să zici, puteam să fac mai bine. Ok, și 9 de monede, cartea perfecționistului. Pentru ce îți, a perfecționistului nu, 8 de monede, cartea perfecționismului, dar 9 de monede ne arată rezultatele în urma acelui perfecționism. Da? De aia spunem că e mândră această persoană de ea însăși. De ce să nu fii mândră de tine chiar și dacă ai avut un eșec? Pentru că eșecul întotdeauna ne învață mai mult decât un succes, aș spune eu. Din punctul meu de vedere, din propria experiență. Pentru că învățăm să facem mai bine data viitoare. Na? Foarte interesante mesaje. La capătul cărților, ia uite, l-avem pe împărat aici. Împăratul vine cu următorul mesaj. Ca să fii autoritate în propria ta viață, implică multă responsabilitate. Ca tu să fii acea persoană pe care ți-o dorești, independentă, de succes,
da? Să fii mândru de tine, să nu mai eșuezi, dacă asta e buba ta, ai nevoie de foarte mult mai multă disciplină, probabil, că poate în anumite momente te pierzi. În loc să fii coerent, ești fixist într-un fel anume, pe o idee anume, și nu există o maleabilitate sau o fluiditate, și poate că aici e nevoie să te disciplinezi un pic și să te responsabilizezi și de eșecuri și de succese. Cam asta este ceea ce eu simt să transmit aici cu împăratul. Împăratul înseamnă structură, împăratul înseamnă putere, împăratul înseamnă persoana care s-a construit pe ea însă și nu s-a născut împărat. Deci din start, na, a ajuns în timp să fie împărat. Foarte tari mesajele. Ok, trecem mai departe. Să vedem îngerii iubirii. Ce au pentru voi? Ce mesaj au îngerii iubirii pentru berbecii mei frumoși? Primul mesaj. Iubire neîmpărtășită pentru unii dintre voi. Exprimă-ți iubirea. Ok. Și deschideți mintea. Împăcare pentru majoritatea dintre voi, dragii mei. Atenție, pentru cei care aveți o relație, faptul că tu nu-ți exprimi, nu te deschizi, da? Nu, poate te costă să fii deschis și la minte, adică mentalitatea, din punct de vedere al exprimării emoționale. Foarte mulți dintre noi, mă includ și eu aici, berbecul este o persoană rece. E o persoană de acțiune, nu e o persoană emoțională. Da? Berbecului nu este ușor să vorbească despre emoționalitatea lui. Luna de pe harta noastră natală ne arată cum simțim și ce simțim, nu soarele în berbec. Energia berbecului nu este emoțională, este masculină, de acțiune. Și aici, poate că unii dintre voi care sunteți într-o relație, pe lângă faptul că nu vorbim de o energie feminină, ci una masculină în berbec, te costă foarte mult să fii maleabil din punct de vedere mental, să-ți găsești cuvintele sau să pui în cuvinte emoțiile sau să pui în cuvinte stările tale emoționale. Și din această cauză, de foarte multe ori, simți că nu ești iubit. E ca și cum tu crezi că celălalt nu te iubește pentru că tu nu găsești cuvintele să exprimi ceea ce îți dorești de la partenerul de viață. Atenție aici! Pentru că unii dintre voi poate că n-aș spune vă distrugeți căsnicia sau relația, dar se răcește probabil din cauza asta, că nu trebuie să munciți un pic partea asta a exprimării emoționale. Vorbește, apropie-te de partenerul de viață, învață cum să-ți pui în cuvinte nevoile emoționale ca celălalt să poată să ți le împlinească. Avem împăcare, așadar, pentru cei singuri e posibil să fi fost respins într-un moment anume, în ultima perioadă, de o persoană. Poate îți plăcea de cineva sau poate ați avut o relație pasageră, să-i spunem așa, sau ceva a fost între tine și cineva în ultima perioadă. Ori voi, ori celălalt nu a fost pe aceeași undă, a fost așa ceva între voi, dar n-a fost iubire, nu s-a numit iubire, s-a numit orice altceva. În momentul de față e posibil, sau mă rog, în această perioadă, în a doua jumătate a lunii februarie, e posibil să revină această persoană în viața voastră și vouă vi se cere să fiți deschiși.
ca și cum acceptați această persoană în viața voastră, chiar dacă credeți că nu e vorba despre iubire, ci este altceva. Pentru că aici e posibil să existe. E ca și cum se spune tu persoanei celelalte ce simți, dacă simți ceva pentru ea. Sau e posibil ca cealaltă persoană, de ce nu, să vină la tine și să înceapă să se exprime din punct de vedere amoros cu tine și să spună cuvinte frumoase, poate de ce nu să zică că te iubește, ce știu eu. Deschide-te, pentru că e posibil, da? E posibil să ai parte de așa ceva, îmi vine să zic. Interesant. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Ok, avem perla. Avem o perlă ascunsă aici. Foarte interesant. Ori este un cadou, o binecuvântare cu care tu te-ai născut și încă nu ai găsit-o în tine. Ori vorbim de, poate de ce nu, pentru unii dintre voi ceva ce ați pierdut de mult și veți găsi în această perioadă. Știți cum e, mai sunt momente în viața noastră când ne pierdem ceva important, nu știu, sau ori un act important sau ceva, îl punem în alt loc și nu ne aducem aminte și acum îl găsești, da? E vorba despre ceva care până acum a stat ascuns, a stat în umbră și e posibil ca în această perioadă să găsești acel ceva. Avem iepurașul care ne vorbește despre frică și sarcină. Atenție, dacă vă e frică să rămâneți însărcinate sau dacă vă e frică să fiți părinți, din nou, aici avem acest context. Încercați să... Poate fi pentru unii dintre voi o sarcină ascunsă, atenție, poate sunteți însărcinați și nu știți. Faceți-vă un test de sarcină în cazul în care vă e frică, asta e teroarea voastră, să nu cumva să rămâneți însărcinate sau să lăsați însărcinată pe cineva, da? Aveți grijă. Și avem ochiul, invidie, protejează-te de invidioși sau nu fi invidios, da? Nu fi invidios. În cazul în care, pentru alții dintre voi, poate vă doriți să rămâneți însărcinați, hai să zicem așa, și nu puteți. Și aici avem ochiul, ești ochios pe celălalt care are 5 copii, de exemplu. Invidia se transformă la un moment dat în ură și n-ai de ce să ai ură pe această viață, de exemplu, dacă tu nu ai fost, să numim așa, binecuvântat cu o sarcină. Sunt alte maniere în care putem să avem copii în cazul în care ne dorim cu adevărat. Invidia nu este o energie la care să recurgi în momentul în care vorbim despre copii. Și nu neapărat copii, aș spune. Când vorbim despre sarcină, putem să vorbim despre împărăteasă. Da. Împărăteasa este abundență. Împărăteasa este creație sau creativitate. Nu putem să fim invidioși pe cei care poate au mai mult decât noi, nu putem să fim invidioși pe cei în umbră, pentru că aici vorbim de ocult, de ascuns. Poate în față suntem prietenoși, dar în spate numai noi știm ce mai blestemăm, aoleu, iau-te-l și pe ăsta și ce știu eu ce scoatem pe gură. Mare atenție, această energie este destructivă, aș spune. Da? Mare atenție, cei care sunteți ochioși pe alții care au mai mult decât voi sau că fac altceva sau nu știu, ce știu, voi fiecare dintre voi avem dinții aici sau dintele, control și schimbare. Ți se spune să te controlezi în ceea ce are de văzut cu dacă nu vrei să rămâi însărcinată sau dacă nu vrei să lași însărcinată pe cineva, dacă ești invidios pe
alții care au copii sau dacă ești invidios pe alții care au bani sau o altă situație sau fac ceva ce tu nu poți să faci, mare grijă cu invidia. Controlează-te și fă schimbări în tine. Nu îți face bine deloc să fii invidios. Eu n-aș spune, am văzut în anumiți berbeci pe care am cunoscut în viața mea, am văzut acest aer de competiție, berbecul e competitiv, da? De competiție, are vecinul, trebuie să fac și eu mai mult decât vecinul. Bine, asta e tipic românesc, în niciun caz nu e, nu numai românesc, dar în general. Dacă vorbim despre ce am spus mai devreme, că poate vei găsi ceva ce ai pierdut acum nu știu cât timp. Mie mi spun să ascunzi, nu spune că ai găsit. E ca și cum ai găsit piatra filozofală, ai găsit răspunsul la ceva, pentru că ceva zăcea în tine aici, da? Un diamant, o perlă care zace în tine și o găsești acum, sau nu știu, habar n-am. Uite, o naște acum, că aici e vorba de o sarcină, da? Naști ceva, un nou proiect din acea perlă care zace în tine. Protejează-te cât poți de mult, încearcă să faci lucrurile în așa fel încât să nu ridici invidie în jurul tău. Adică nu te da mare, mă refer. Da, de foarte multe ori atragem invidie din cauza faptului că ne dăm în stambă, în general. Da? Așa că controlează-te. Controlează-te și chiar dacă ai chef să faci acest lucru, trebuie să înveți să faci schimbări în tine, da? Foarte tare, mai. Hai să vedem ce mai avem pentru voi, ultimile 3 mesaje sau ultimele, nici nu știu cum se zice, în românește corect. Berbecii mei frumoși. Ce mesaje mai avem? Spinii, avem spini de trandafiri. Împletește-ți coroana pe care o meriți. Îmi vine să zic aici după faptă și răsplată. Nu știu de ce îmi vine să zic asta acum, în acest moment. Așteptări. Nu căuta aprobarea nimănui, ți se spune. Ce am simțit eu la început de talărie cu chestia asta aici? Că te gândești să nu cumva să zică lumea nu știu ce. Nu căuta aprobare. Și spada. Fă o schimbare sau fă schimbarea. Ești pe punctul de a face o schimbare de foarte mult timp probabil, care să-ți aducă stabilitate și independență și tu probabil amâni. Probabil amâni aici, pentru că ți-e frică să nu cumva ce o zice lumea de ceea ce tu ai de spus. Și aici este poate sunt lucruri care nu sunt tocmai plăcute pentru ceilalți, pentru că spinii, da? Am aici un lucru frumos, sau mă rog, un obiect frumos care e trandafirul, care are spini. E ceva frumos, dar care poate face rău sau e țepos, înțepător pentru cineva. Și de aia probabil că încă nu te-ai hotărât să faci ceva. Trebuie să faci, nu mai poți stai pe loc. Cam asta e ceea ce vorbim, despre ce vorbim aici. Avem turnul și ne spune deconectează-te și relaxează-te o țără, o leacă. Da? Ia-ți o pauză. Ia-ți o pauză. Să-ți pui coerență în gânduri, să te hotărăști odată, să nu te mai chinuie capul aici și gândul că vezi, Doamne, ce o să zică lumea, vezi de treaba ta. Bucură-te de tot ceea ce ai putut să faci pas cu pas, chiar dacă rezultatele n-au fost așa wow cum tu ai vrut.
Nu mai contează, pune mâna, doar fă. Fă, chiar dacă ceea ce tu trebuie să faci, poate pe unii dintre cei din jurul tău îi poate înțepa, într-un fel sau altul. Îi poate răni. Foarte interesant. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ceau!